Bună ziua! Voi încerca să vă explic astăzi de ce renunțarea la fumat este ajutată, susținută de către acupunctură. Putem practica acupunctura folosind stimularea punctelor active de pe corp în diferite feluri. Ea este eficientă și atunci când folosim curentul electric și atunci când folosim laserul, adică lumina. Stimularea fotobioluminiscentă cu lumină coerentă, cunoscută ca și laser. Laserii reci se folosesc în acupunctură. Dar ce realizăm cu ajutorul acestui tip de stimulare? Cei care fumează dezvoltă o necesitate, o nevoie de a-și normaliza nicotinemia, adică cantitatea de nicotină din sânge. În momentul în care acționăm prin stimularea punctelor de acupunctură, declanșăm la nivelul creierului o secreție spontană, imediată, a unei cantități impresionante de hormoni opioizi, așa numiți opioizi endogeni, hormoni pe care creierul îi secretă mult mai mult atunci când noi stimulăm cu ajutorul acupuncturii. Astfel, vorbim de serotonine, dopamine, substanțe cunoscute de toată lumea, care produc o anume stare de împlinire, de liniște. Ele sunt implicate în controlul durerii, de asemenea. Așadar, acupunctura acționează direct la nivelul creierului, activează aceste secreții. Aceste secreții sunt în cantități mult mai mari decât de obicei și ne oferă liniștea necesară, ne scutesc de stările de sevraj, de stările de rău ce apar atunci când încetăm să mai introducem nicotină prin intermediul fumatului sau prin intermediul unor terapii de substituție. Pentru a renunța la fumat, este necesar ca organismul nostru și sistemul nostru nervos central să adoarmă față de nicotină. Deci să se desensibilizeze față de nicotină. Fumatul este o boală pe care nu o vindecă nimeni, însă dacă înțelegem că creierul se poate dezobișnui de nevoia de nicotină, putem să renunțăm la fumat. Țineți minte, stopfumat.com, sunt doctorul Bebeșel, vă putem fi de folos celor care nu reușiți să renunțați la fumat prin propria dumneavoastră voință. 0769 659 749